astăzi ne vom juca Standoff 2. M-am mai jucat eu înainte, mi-am băgat și câțiva bani, mi-am luat skin-urile astea. Înainte să filmez. Nu, că am mai făcut video, mi le-am cumpărat, da. Mi le-am cumpărat, că am mai făcut video, da? Mă știți? Pe canalul Eric am un vizionar. Dacă vă strângeți cât mai mulți, o să-mi placă și să-mi dați și like, vă rog. Și like și subscribe și clopoțelul, vă rog. Bun, și acum hai să o să tai puțin din filmare. Am tăiat puțin din filmare, am revenit. Trebuia să mă duc să-mi pun un bar cu apă să beau, da. Sunt aici cu mami în cameră. Și na. Salutare, mami. Și 200, nu mai am bani. Fiți! Dacă vedeți videoclipul ăsta, vă rog să le urmăriți pe celelalte cu Standoff 2, că mai am unul postat. Și o să fie foarte mișto să vedeți cum mă joc. Joc foarte bine. Numai că acum sunt la început, nu m-am încălzit. Nu sunt încălzit, da. Mă rupe. Și zic foarte serios. Vom fac și live. Voi face primul live, va veni după ce o să postez maxim 20. Dacă facem 20.000 de like-uri, ca să strângă cât mai mult și să văd 20.000 de subscriberi, atunci o să facem și live și ce vreți voi. Dar prima, v-am zis ce vreau. Like-uri. Cât mai multe like-uri. Vreau să zic. Like-uri. Cât mai multe like-uri, vă rog. Vreau multe like-uri, multe. Aoleu, Maruțanos. Tot eu am câștigat, că am făcut multe kill-uri. Dacă m-am zis că joa pași și voce în cameră, știți. Ăla care s-a dus acolo să văd. A tras prin perete, voi ați văzut? Ați văzut? Cum a tras prin perete? Și asta i-a făcut. Oi de capul meu. Ce să mă fac eu, că mă joc numai cu începători. Vă rog, dacă știți să jucați, strânge multe like-uri. Vă promit că vă bag în echipa mea de joc. Vă promit. Și o să ne jucăm destul de zilnic. Deci, cât mai repede like-urile și o să ne jucăm. Vreau multe like-uri. Și după... Asta să spun, nimic. Vreau prima să-mi dați like-uri. Vreau like-uri. Mi-a luat ușor, a tras amândoi, ați văzut? A tras amândoi și avem și Deagle, pe bune. Ce să le fac? Foarte bine, bravo, echipă. Mamă, ce echipă am. Mamă, ce echipă am. Foarte bună. Mă joc numai cu englezi, mă, deci numai de engleză.
Altceva, nu pot să mă joc, frate, numai de engleză. Vreau, da, zic, să strângem multe like-uri și ne jucăm tot. Nu mai vreau să mă joc engleză și englezii. Și asta nu-mi place. Că sunt praf. Smoke. Rafaș. Counter-terrorists win. Bravo! O să-mi vedeți și avere, dar poate nu meciul ăsta, poate meciul viitor. Nu știu dacă reușesc să strâng bani la AVP. Să-mi vedeți și skin-ul. Să vedeți cum joc cu el. Hop, hop, hop. Să da. Uai de capul meu! Mamă, cât damage am dat, 83. Dai! Bravo, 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 felicitări, bravo. Bravo, băieți, bravo, bine. Unii n-au strâns nici măcar un kill. What? Nu mai am bani. Nu mai am mărunței pentru... Știți ce o să dau? Bomb has been planted. Opa! Ian, da. Suntem mulți. Cred că mai zice la mine. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. S-a băut cu cine mai joc. Nu îmi spune. Ai și pe mine de la mine. S-a uite. Bă, deci uitați-vă și voi, oameni buni, să ne simțiți. N-a ieșit niciunul de la noi, dar a intrat unul la ei. Uitați-vă, oameni buni. Vă, oameni buni. Intră în smoke. Pleacă.
Da. Așa rău ca cealaltă. Mamă, ce mi-a dat. Mamă, ce mi-a dat. Mamă, ce mi-a dat. Counter-terrorists win. Mamă, ce mi-a dat. Aici mi-a dat-o. Deci cunosc, mi-a dat-o bine. Aici. Bă, da, bine mi-a dat. Uitați-vă. Are mai era mult mai bine. Uitați-vă. Asta este cea mai proastă armă. Cea mai proastă. Degeaba costă așa mult. Pe proastă lor. Trebuie să vă arăt. O să mă duc în că niciun kill nu fac. Bravo. Sper că vă place canalul meu și ce am făcut. Sper că vă place ce fac. Sper că vă place. Dacă nu vă place, nu e bine. Eu am făcut canalul ăsta pentru voi, nu l-am făcut degeaba. Că nu l-am făcut pentru voi, l-am făcut pentru nu cred! Sper că dacă ați ajuns până aici, sunteți cei mai tari. Sunteți la mijlocul episodului, mai avem, o să fie 26 de minute. O să postez 2 astăzi, dacă se postează 2 o să postez. Dar tot ce vreau de la voi să dați atât cer, eu nu mai cer, nu mai cer nimic. Pentru asta n-am băgat bani, dar pentru asta am băgat bani. Nu l-am cumpărat de pe shop, l-am luat din cutie. Am picat prin cutie. Mai bine decât să vreau cu bani. Costă mult mai mult. Foarte scump. Da, mă luat. Ați văzut cât de bun cu AVP-ul? Așa o să joc și eu, deci vă garantez. Salut! Să dau un scop. Știu foarte bine să dau un scop. Să nu mă judecați. Să puțin. Dau mai jos. Uite așa. Pot să schimb armele. O să pun aici.
eu să țin cuțitul. Fiți atenți, un sfat de la mine. Sunt foarte bun la jocul ăsta. Luați un sfat. Counter-terrorists win. Dați-vă cât de mici mi-a dat unde viața. Mi-a dat 6, mi-a dat urmare în viață. Ăla i-a făcut cumva? Că da, bine că furase arma. Nu mai furase. Va omorâ pe toți. Counter-terrorists win. Asta vreau să mă bată. Voi dacă știți să jucați mai bine decât mine, foarte bine, bravo, mă felicit. Mi-a dat și el. Bomb has been planted. Da, iată, stau la pândă în baza lor. Gabi! Român, unde-i chat-ul? Scuzați-mă, era mătușa mea. Terrorists win. Să cred că l-am nimerit. Prieten de-al meu. Nu să bău, 30.000 de oameni.
băieți, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut și mai vreți alte episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Salut!